Nu găsești așa ceva decât în România. Nu găsești așa ceva decât în România. Nu găsești așa ceva decât în România. Nu căuta în altă parte, yeah. China și America chiar mai au ce învăța. Ar trebui meditate, yeah. Când au aflat că aici e aur, au venit o să pună mâna pe tezaur, să ne bea din pahare sângele de taur și să cumpere piese fabricate în faur. Se aude până la franceze aia care zic că în România bani nu vezi. Să vină pe la noi să ne vadă din prima, cu Rolexul la mână când sare benzina. Că românul are haz, uite un merțam pe butelie de gaz, lângă o mașină cu numere de Bulgaria, cu muzica plană de se aude până în Spania. Că toate merg ca pe roate, mai ales cu prima casă și alte rate, mai ales de când buzunarul e mai chel, vă mai multe magazine și blocuri în cartier. Nu găsești așa ceva decât în România. Nu căuta în altă parte, yeah. China și America chiar mai au ce învăța. Ar trebui meditate, yeah. Și parcă nu se vede criza când se transferă ca în Liga pe Visa și mai plecăm să ne ștampileze viza, dar ne întoarcem că e mai bună la noi briza. Chiar dacă zic unii că noi și că femeile de pe aici nu-s locul întâi, campioanele care excită băieței cu bani, bombe românești de dărâmă și pe talibani. De la primul matinal, care știrea lunii de nu mai are egal, ca românul nu e altul și asta devine clar. Face copii și în casă și în penitenciar. Treaba merge ca pe roate, mai ales că noi primim bani și fără acte, mai ales de când buzunarul e mai chel, parcă e mai multă lume pe terase în cartier. Nu găsești așa ceva decât în România. Nu căuta în altă parte, yeah. China și America chiar mai au ce învăța. Ar trebui meditate, yeah. Așa ceva, așa ceva, așa ceva, așa ceva. Nu găsești așa ceva